În 1926, Brâncuș a trimis în SUA la New York o serie de lucrări pentru o expoziție la Galeria Brummer. Din Franța, lucrările au fost îmbarcate în cutii din lemn care urmau să ajungă în Statele Unite. Marcel Duchamp, un apropiat al sculptorului, le însoțea, iar acestea urmau să fie expuse la celebra Galerie Brummer, cea care promova îndeosebi opere de artă aparținând avangardismului. La vamă americană, funcționarii au desfăcut cutiile din lemn pentru a le verifica. Deoarece arta însăși nu-ți spune că e artă, vameșii au declarat că în unele dintre acele cutii din lemn se aflau câteva obiecte ciudate care semănau unele cu niște ouă, altele cu niște flăcări și discuri. Însă, dintre toate aceste obiecte, unul singur le-au dat peste cap ideea pe care o aveau despre artă. O structură subțire și galbenă din bronz, strălucitoare, înaltă de aproape 1,5 metri, puțin umflată la mijloc, purtând numele de pasărea în spațiu. Deoarece această pasăre nu părea să aibă legătură cu arta, conform criteriilor vameșilor, aceștia au refuzat să o scutească de vamă și au taxat-o cu suma de $240, reprezentând 40% din valoarea sa de vânzare. Prin urmare, ca să reintre în posesia ei, Brâncușii trebuia să plătească această sumă, care astăzi ar echivala cu aproximativ $2500. Pentru Brâncuș suma era mare și nu a acceptat să plătească, fapt pentru care a dat în judecată autoritățile americane, ajutat fiind de colecționarul Edward Steichen și de avocatul acestuia. Procesul a avut loc la Tribunalul Federal din New York în 1927. Concluzia Curții Federale din New York a fost următoarea. Obiectul luat acum în discuție este frumos și simetric în formele sale și, dacă pot exista unele dificultăți în asocierea sa cu o pasăre, nu este mai puțin plăcut de privit și de a aprecia din punct de vedere ornamental, iar acum că avem dovezile că este produsul original al unui sculptor profesionist și că, de fapt, este o sculptură și o operă de artă în conformitate cu declarațiile persoanelor mai sus menționate, susținem protestul și decidem că are dreptul la intrarea în țară fără a se supune taxelor vamale. Școala numită de artă modernă se dezvoltă pe tendința unei idei abstracte în loc de a încerca să imite natura. Indiferent dacă suntem sau nu de acord cu aceste idei noi și școlile pe care le reprezintă, credem că existența și influența lor asupra lumii artistice trebuie recunoscute de către instanțele de judecată. Martorii lui Brâncuș, cum ar fi Edward Steichen, fotograf celebru și colecționar, a explicat că pasărea nu trebuie interpretată literal, ci ca expresie a ideii de zbor. Jacob Epstein, sculptor englez cunoscut pentru lucrări moderne, a susținut că Brâncuș a capturat esența mișcării într-un mod profund artistic. Critici de artă de la reviste importante au explicat juriului că în arta modernă esența contează mai mult decât forma literală. Ziarele din New York au scris mult despre caz, unele cu admirație, altele cu amuzament sau confuzie. Mulți americani obișnuiți considerau arta lui Brâncuș ciudată sau inexplicabilă, dar el a câștigat respectul cercurilor artistice. Deși nu era genul care să caute faima, procesul l-a făcut mult mai cunoscut în America, a primit ulterior comenzi de la colecționari americani bogați și a întărit reputația de părinte al sculpturii moderne. După proces, interesul pentru arta abstractă a crescut în America. A inspirat cubismul. Picasso a fost influențat de Brâncuș. A fost criticat pentru prea multă simplitate, dar Brâncuș a spus: simplitatea este complexitatea rezolvată. În New York a frecventat cercurile artistice cu Man Ray, Peggy Guggenheim și Gertrude Stein. A refuzat oferte de predare la universități, spunând: nu pot învăța pe alții să fie liberi. A lucrat direct în atelierul lui Rodin,
dar a plecat după câteva luni spunând: nu pot crea sub umbra altcuiva. Pasărea în spațiu a fost vândută în anul 2005 cu 27 de milioane de dolari, fiind una dintre cele mai scumpe sculpturi ale secolului 20. Picasso spunea: Brâncuș a făcut pentru sculptură ceea ce am făcut eu pentru pictură, a dus-o la esența pură. Cu prietenul său, Man Ray, a realizat filme care i-au surprins viața, lucrând cu materialele și muzele sale, activându-și lucrările de artă prin mișcare și recombinare și dezvăluind sursele sale de inspirație, cum ar fi animalele, lumina în natură și dansul. Cu toate acestea, până la moarte, s-a prezentat cu mândrie ca un străin, cultivându-și imaginea de țăran, cu barbă lungă, cămașă de lucru și sandale. Creația sa de artă era dependentă de tehnicile antice, la fel de mult precum creațiile de azi ce depind de tehnologiile contemporane. În martie 1951, secția de știință a limbii, literatură și artă a Academiei Republicii Populare Române a oficializat respingerea artei lui Constantin Brâncuș printr-un document denumit Procesul Verbal numărul 10, care includea o condamnare dură din partea unor intelectuali români, printre care George Călinescu. Același punct de vedere l-au avut și Camil Petrescu, Geo Bogza, Victor Eftimiu, Mihail Sadoveanu. În respectivul proces verbal, George Călinescu, critic literar și istoric al literaturii, spunea: Brâncuș nu poate fi considerat un creator în sculptură, fiindcă nu se exprimă prin mijloacele esențiale și caracteristice acestei arte. În același an, în 1951, un muzeu din New York expunea Pasărea în spațiu ca una dintre capodoperele secolului 20. Prin anii 1940, Rockefeller, milionarul american, filantrop și viitor vicepreședinte al SUA, pasionat de artă modernă și colecționar influent, vizitând Parisul, a dorit să-l cunoască pe Brâncuș și să-i cumpere lucrări sau să-i ofere sprijin financiar. Rockefeller a fost unul dintre principalii susținători ai Muzeului de Artă Modernă din New York. Când Rockefeller l-a întrebat: pot face ceva pentru dumneavoastră? Brâncuș a răspuns: dacă vrei să mă ajuți cu adevărat, du-te, ia mătura care stă după ușă și mătura atelierul. S-a făcut mult praf și nu pot să lucrez când e mizerie. Conform unor surse, Rockefeller a râs, nu s-a supărat și a executat sarcina fără revoltă. A cumpărat lucrări mai târziu. Deși Brâncuș l-a umilit, Rockefeller a rămas admirator al operelor sale și a contribuit la promovarea lor în America. Brâncuș avea credința omului simplu în egalitate. Trata pe toți oamenii la fel, fie ei țărani români sau milionari americani. El spunea: nu există împărați sau săraci în fața artei, ci doar oameni care simt sau nu simt. Refuza să vândă lucrări colecționarilor care nu le cunoaște sensul. A respins oferte enorme, inclusiv de la Peggy Guggenheim, dacă simțea că patronul nu era sincer. Brâncuș nu era doar un sculptor izolat. Era un magnet pentru personalități din întreaga lume, dar păstra mereu controlul asupra spațiului său. El transforma orice vizită în lecții de viață. Un diplomat francez l-a întrebat de ce nu vinde lucrările la prețuri mai mici pentru a fi accesibile. Brâncuș a replicat: pentru că arta nu e cârnați. În 1909, tânărul italian Modigliani, necunoscut atunci, frecventa Montparnasul și l-admira pe Brâncuș. Modigliani a încercat să fure o bucată de marmură din atelierul lui Brâncuș pentru a sculpta. Brâncuș l-a prins, dar în loc să-l dea afară, i-a spus: dacă vrei să înveți, vii dimineața la 6 și poți lucra cu mine, dar nu furi. Modigliani a devenit ucenicul lui timp de un an, învățând să lucreze direct în piatră. În anii 1930, Carol al II-lea, fiind în vizită la Paris, a cerut să-l întâlnească pe Brâncuș. Regele a intrat în atelier și a întins mâna să atingă o sculptură.
Brâncuș l-a oprit brusc spunând: "Aici sunt eu rege, nu puneți mâna pe lucrările mele." Carol a râs stânjenit, dar i-a respectat cerința. A cumpărat o versiune a Sărutului pentru Castelul Peleș. Zara, fondatorul dadaismului, îl consideră pe Brâncuș un precursor al avangardei. Când Zara a expus un ready-made, un obiect gata făcut drept artă, Brâncuș a spus: "Asta e lene, nu creație. Eu cioplesc zile întregi pentru o singură curbă." Zara i-a răspuns: "Dar tu ești un țăran care crede că arta încă mai contează." În 1932, Picasso a intrat în atelier și a tăcut 10 minute în fața mesei tăcerii. Apoi a spus: "Tu ai reușit să scapi de tot de ce e inutil. Eu încă mă lupt cu demonii mei." Brâncuș a replicat: "Nici și eu, dar eu îi las afară din piatră." Picasso a cumpărat o versiune mică a Păsării în spațiu, singura sculptură pe care a recunoscut-o ca perfectă. Când a murit în anul 1957, Brâncuș a lăsat atelierul intact. Fiecare unealtă, fiecare lucrare era așezată ca pentru o ceremonie. Ultima lui sculptură neterminată, Pasărea de foc, stătea în centru ca un simbol al vieții întrerupte, dar nu terminate. Morala: pentru Brâncuș, viața și arta erau un singur flux, iar fiecare întâlnire era o șansă de a sculpta nu doar piatra, ci și sufletele oamenilor.